Salutare toată lumea și bine v-ați găsit la un nou episod. Astăzi vă vedea seria multe și eu, ca un om ce sunt, eu deja am făcut continuarea așa la ăsta, doar că în loc să apăs F10 în care opresc ăsta, filmarea, am apăsat F9, care închei filmarea, o deschis. O puteți spune prost, nu mă supără. M-am uitat de la tare. Ok, am discutat o chestie cam importantă pe ăsta al meu. Ăla. Și vreau să o mai zic o dată. Nu știu cât va dura această serie, adică eu vreau să o țin până când se va termina școala. Adică vreo cam 20 iunie, dacă nu mă înșel. Era iulie sau... Mă încurc între iunie și iulie, ca zic așa. Dar cred că am început asta. Sau doar eu sunt cei care o facem. Anyways, dacă voi vedeți o serie, voi continua încolo, nu doar că nu prea probabil. Uite gagica lui Lămâiță, Lămâiță Pupă, te rog. Bravo, Lămâiță. Ești un gentleman. Portar de nether în apă. Că n-am lead pentru Lămâiță. Chiar aș vrea un lead unde pot să-l țin pe Lămâiță și să nu fie frică că poate vrea să scape de mine. Bă, Lămâiță, ai băut apă. Lămâiță ăsta e cam rău. Lămâiță? Unde era portalul? Lămâiță, am zis portalul. Tu să nu te ești, ok? Deci nu voiam să-l văd, dar i-am dat așa. Și am văd o chestie bună. Tras de astea că e foarte periculos. Unde ești? Lămâiță, m-ai trădat! Lămâiță, când te văd pe stradă, îți dau lișeu. Lămâiță, hai să ne odihnim. Eu doar pe jos. Scriem frumos un A. Și apoi îmi dau report. Nu pot să-mi dau report. Lămâiță, spre viitor! Și te bat acum, te fac șurică. Lămâiță șuric? Bă, dar nu prea găsesc niciun alt biom. Asta mai deranjează pe mine. Nu este doar de deșert. Am crezut că pică în apă. Lămâiță, stai puțin. Lămâiță, pe cale! Cale? Ce vreau să zic? Calul Lămâiță? Ce găsim în sfârșit un alt biom. Ok, îmi zic acum, te rog, să nu fie aceeași chestie. Că se că am avut în cerc. Dacă este fix aceeași. Bă, dar care sunt șansele să spawneze fix pe ăsta de insect? Înseamnă că m-am găsit în cerc. În sfârșit am trecut la un alt biom. Railuri. Să că am găsit railuri. Înseamnă că e aici o structură.
E o structură. Cred că lămâiță nu trebuie să simte în capul lui. Cred că trece prin multe. Și prin depresie. Și părăsit adică. Oh, Molly. Chicken stress. Era să zic de ce m-am mușcat. E un canal de pentru copii. Să-i omor. Minecraft e sărac. E sărac Minecraft. Respect de zona asta. Era să zic dacă îmi iau o săgeată ce fac, dar... Lămăiță. Nu prea e de bine să lași un animal singur. Nici nu este frate. Adică doar la frate. Adică până la poate mai supărat. Vei face ceva, nu voi fi rău. Dar uite, am crezut că pici, că te rupeam în bătaie. E, lămâiță, nu mai faci așa. Bro, n-am fucking copaci. Lămâiță, stai aici. Mă duc să iau copac. Lămâiță, salvator. Îl putem prinde pe lămâiță în capcana mea. Lămâiță, fii cu minte, tată. E ceva foarte greu pentru tine. Dar pentru mine nu va fi. Fiindcă poate te urăsc. Adică nimic. Lămâiță, jos. Lămâiță, jos, tată! Îl fac! Lămâiță! Dacă vrei să ne luăm la bătaie, hai să ne luăm! Lămâiță, asta e aici. Lămâiță, poți să treci de aici? Nu prea cred. Hai, lămâiță, te-am prins în capcana supremă! Și dacă cumva poți să ieși de aici, am încă o chestie pentru tine. Da, dacă-l atingi așa nu se întâmplă nimic, doar cu picioarele. Oare cum arată acum lămâiță? Să faci un botul în lavă. Că asta e lavă. Cicapu! Pare rău, Cicapu. Nici nu voi mai face asta. Cicapu, acum du-te în coteț. Cicapu! Cicapu, te urăsc!
capul te voi pune aici. Dacă ești răuț, înseamnă că stai aici. Dacă beau această puține, oare ce se întâmplă? Ok, voi vedea cum o să-mi pot face o casă de cât filmez. De 10 minute. Acum o să mă pun să fac o casă și capul meu stă acolo. Vom revedea după ce îmi fac o casă. Pentru că nu sunt atât de bun la building.